mame, doi băieți. Și a zis că ce rost are să mă mai ridic, deja s-a decis. Deci asta a fost Deci ideea mie venea mea. să plâng când am auzit că nu mai merge. Deci asta a fost ideea mea, nu că... Deci să nu-mi doresc ca băiatul meu să duc într-un club din București șmecher, n-a fost în viața lui. Și în ceabu. Într-un club din Păi, București. oricum era penibil să nu vă ridicați știind că e tu Dar, acolo. dar exact așa mă uitam, ce să mă place să mă mai ridic, totul era terminat. Deci n-aveam ce Și să zic. acum s-au auzit comentarii că... Nu-i nimic. Să se audă, da. Dar n-am și zis deja. Păi cum să mă ridic eu dacă doamna Liza nu s-a ridicat, Auzi? care era fiul ei în platou? Auzi, de pe bancheta aia s-au tot timpul comentarii, dar eu am fost așa de fericit încât m-am dus, nu se terminase emisiunea și eu eram în pantaloni. Așa de fericită. Bă, era până dimineață, mă. Da, frate. Dar ne relaxa, ne scotea un pic din... Păi dai seama și... Un pic. Eduardo, la farmă. Și eu la fel. Dar nu mai l-am băut pe ăla, când am auzit de doar l-am lăsat jos. Nu mai l-am băut pe ăla. Altul. N-am mai avut niciun chef. Eu mă gândeam că o să zică că să se dea o sumă de bani să meargă toată lumea, știi? Nu mai Și dau eram- nimic, nu mai știu ce am de făcut de acum înainte Bă, și gata. dacă cerea 3000 de rondă fiecare, poate gândești ce știi ce gândești. Dar 3000 de ron la 29 de persoane. Și nici nu știi că sunt banii tăi. Cum ar veni ți-a gata ție pe stâlpul ăla 1.000.000 și n-ai scară. Dar nu cred că Cam au așa avut merge. singură bani, Aurel. Au, doamna, Nu banii. doamna Liza. Eu cred că doar să nu vă distrați. Bă, zic eu, păi asta zic. Banii pe primul loc, invidia. Nu, a fost invidia înainte. Și La un milion, la 1.000.000. Tu crezi că au stat ei să calculeze cât vin 3.000 de ron? Sunt invidioși și mă rog la Dumnezeu și susținătorilor mei să mă susțină în continuare. Edi, tu crezi că au stat ei să calculeze cât valorează 3.000 de ron? Nu, ca să ei s-au văzut numai bani. Bani, bani. Nu s-au calculat cât vine Și bani, invidia, cât și vin invidia. bani. Invidia, normal că e invidie. Hai, Invidia a lasă. fost prima. Pentru că știu persoane că înainte să fie o protejată, veneau când stăteam la chiuvetă și așa făcea, dă-te mai încolo. Și în momentul când a fost protejată, eu nu știu ce. Ce s-a claxonat? Ia uite-te, ia vezi Tudor. Uite-te un pic. Da, nu, lasă-l, Tudor, nu mai lasă, ce rost are? Ești înalt, mă, tu, ia vezi că vezi. Vino aici. Păi dă-ne și nouă. E șmecheră. Păi Bine, mamă, ce-ar să fie ajuns să fi întors înapoi după noi. Bă, ce ne-a făcut doamna Mirela. Bucurie, bucurie, după aia, bau, neatul. Doamne, dar nu mai vreau să mai stau aici. Parcă încep să cred că și asta a fost calculat. Stai că merg cam și... Deci nu mai vreau să mai... Deci chiar nu mai îmi doresc. Nu mi mai doresc deloc. Deloc. Eu din contră vreau să lupt și vreau să fie și Deci îmi doresc să mă duc acasă cu disperare. Asta am primit curaj și mai mult, tanti Liza. Nu. Bă, nu mă așteptăm mă la atâta și godismul. Bă, și-au zis susținători, ne-au trimis, când am stat în casă și ne-au trimis și ne-au scris. Fiți voi trei, lăsați prietenile, lăsați pe că nu există așa ceva. Ai văzut? Ana. Alune. Sixul. Nu să mai fie așa. Bunica mea, bunica sa lui Ștefan, Da, să mă las. ale știm la Ștefan. Ana, dar deci dacă mă omori, dacă nu mă numești. Ia alune, ca să te vedem. Bă, dacă mă certam cu tine 10 ani, Domnul Liza, mai până sâmbătă. Când mă duc acasă. tu știi că se fac Negativ? la 1.000.000? Fi dus fără să pună problema. Deci n-a zis